Bine, o să suferim astăzi puțin. Da, șosetele, mi-am luat ceva ediție Hawaii asta, adică frumos pe party, pe asta. Trece vara și trebuie să rămânem în atmosferă, știi, chiar dacă nu mai e așa de cald. Scopul acestui antrenament este, ca și data trecută, să înțelegem foarte exact cum se simte corpul când lucrăm exact la zona dintre aerob și anaerob. Aș zice chiar puțin mai sus, când stăm chiar acolo pe prag lactat, și șmecheria este să îți cunoști corpul, senzațiile din corp, din picioare, din plămâni, în așa fel încât după aceea, tu cu această senzație să știi să dozezi efortul, fără aparaturi. Atenție, eu am descris aici mai mulți senzori, mai multe aparaturi. Astea le folosesc în primă fază, cât să-mi dau seama pe baza feeling-ului și la ce văd. După ce fac un interval 2, scap de acești senzori și încerc să mă corelez cu senzația aia, da? Ideea este că îl folosesc pentru a înțelege mai bine ce se întâmplă în corpul meu, atât. Și după aceea le arunc. Impropriu spus, le arunc. Fac ceva bănuți, dar înțelegi ideea. Bun, și din nou o să spun la fiecare oprire, când o să iau măsurători, o să spun diverse idei, da? Cum să înțelegem mai bine și cum să dozăm efortul și cum să facem acest antrenament, da? Discutam zilele trecute și asta iar e super important. Măi, n-ai cum, dacă nu reușești în antrenament să simulezi niște stări, niște, nu știu, puteri, da, anumite rezultate, nu o să se întâmple în ziua cursei să dai 130%. Sunt foarte rare cazurile astea și atunci trebuie să testezi, să vezi cum se simte corpul. Dacă îți place să te duci la limite, momentul este perfect în antrenament, dar ai grijă cât de mult te duci la limite ca să nu te arzi, că după aceea la cursă ce mai rămâne. Așa că hai să vedem astăzi care este o limită tolerabilă, da? Nu ne rupem în două, așa frumos. Hai să-i dăm drumul. Jumătate. Mai simțiți și noi că muncim ceva astăzi, nu? Pentru că sigur sunt în prag anaerob și aici ceva foarte interesant. La bicicletă mi-e mult mai ușor să fac asta și la alergare, da. La bicicletă am simțul ăsta mult mai ușor. Adică am plecat primele 3 minute, te încarci și după aceea următoarele 2 minute din astea, 2 minute și jumătate din astea 5, corpul s-a dus într-o zonă natural unde cred că este zona de prag lactat. Adică am făcut primele 2 minute la 410 W, 400 de W 2 minute, iar după aceea am scăzut și am terminat în vreo 385. 385, adică m-am dus foarte sus. Stai că nu, unde e ecranul, frate? Așa. 5 minute jumătate, uite asta, a fost 43,7 media orară, 43,7 și pe astea, 5 minute și jumătate. Oricum am ieșit 385 de W, deci am plecat la 400 și după aia m-am dus mai jos la 370, ceea ce deja din acest prim test intuiesc că asta este situația. Vreau să fiu pe la 390, dar nu sunt la 370, 370, 380 pe aici. Așa că, acum, o să fac unul continuu, e ok cu oamenii ăștia, că, na, ce se face, mai facem slalom prin 3, atenție. Asta e un lucru pe care, fiecare când eu mai zic, domne, ești afară, că nu ești aici în casă. Sunt semafoare, sunt oameni, dă-l încolo de interval, ca să n-ai strici fata, te oprești frumos, te ridici, frânezi, adică preventiv, nu stai acum că am de făcut 5 minute ca nebunul, știi, și nu mai văd nimica. Vă pe unii trec la semafor roșu, asta, bă, lasă-o încolo, păi viața ta e mai importantă decât intervalul ăla. O să fac de 20 de minute, asta înseamnă că la cam 1,27 oră, 1 minut 27 pe tură, cu 42 la oră, cam așa cred că o să fie viteza. Încerc să le fac la 360, 370, 360, 370, puțin sub. Mă opresc după 20 de minute să luăm o măsurătoare, așa că ne vedem cam după vreo 12 ture, aș zice. 12 ture stadion, 20 de minute pe ceas. Pardon. Ce înseamnă să fii cu camera pe tine? Încă 4 ture! Ai.
Parcă am făcut un set la sală. Cred că m-am păcălit puțin la deschidere. Uite și simți parcă sunt picioarele, cum să spun. Zic, bă, cine mă, am mai pedalat și eu în viața asta, am mai făcut și eu în viața asta. Bun, ce se întâmplă în cazul ăsta? Am făcut 20 de minute. Primele, m-am instalat la vreo 380. Deci asta e o greșeală. Și după aia m-am dus natural la 360. Dar în continuare sunt foarte sus. Am avut 6 citirea. Bine, îmi simt și corpul, e super încărcat. Mă strâng picioarele, exact cum chire ciorile ăștia, așa am chirit și mie picioarele. Așa că ce o să facem? Dăm în continuare, dar ajustăm antrenamentul. Adică e o regulă simplă. Dacă faci intervale și vezi citirea este bună, ritmul cardiac e unde trebuie, dar citirea e prea sus, atunci ajustezi în jos. Adică faci intervale mai scurte ca să fie o încărcare mai puțină. Dacă, de exemplu, aș fi avut citiri foarte bune, m-aș fi așteptat în zona lui 4, nu lui 6, 3,8 acolo, 4, făceam intervale, le țineam tot la 20 de minute sau poate chiar 30 de minute, dar așa sunt forțat să mă duc, țin aceeași zonă, dar mă duc la 10 minute. Deja avem cât avem? 20 de minute, cu alea vreo 5 minute și cu încă 4, avem vreo 27 de minute de muncă, da? Mai trebuie să mai facem vreo 30 de minute. O să vedem cum facem. Facem de 10 minute asta acum și vedem ce iese. Bun. Mai jos, 10 minute la 350 de bați, mai tolerabil asta, dar sigur toți suntem sus, adică nu cum ar trebui sau cum mi-aș dori, dar aici ce e important de când îți iese ceva sau nu ți iese ceva, să înțelegi ce modificări ai făcut în ultimele săptămâni și cum ar putea acele modificări să-ți influențeze rezultatul. Da? Și acum, ce vedem aici este exact rezultatul, adică cum mă simt acum, la a rula cu un handicap destul de mare, mai exact componenta aerobă. Tot acolo sunt, deci ca și șmecherie, am scăzut intensitatea cu 10 W. Am scăzut durata, da? 10 minute, tot la 6 sunt foarte, foarte, foarte sus. Ok, care e explicația? Păi după challenge rot, care a fost pe 2 iulie, pe 3 iulie, deja suntem astăzi la 25 august, deci o lună și mai bine de jumătate. N-am mai făcut niciun fel de tură mai lungă. Am făcut 2 ore și ceva cel mai lung și ele au fost antrenamente de genul ăsta, în care antrenez foarte mult componenta anaerobă, iar întregul sistem începe să devină dependent de asta. Dacă nu mai faci ture mai lungi sau ture în zona aerobă, începe să se stingă acea componentă și nu-ți mai compensează la eforturi ceea ce ar trebui să fie sub maximal. Adică anul trecut am mers 345 la Mamaia și după aia am și alergat o oră 25, iar pentru 345 de W aveam citiri sub 3 minimul, 2,5, 2,4, 2,3. Acum le am de 2 ori și, dar care e treaba bună? Treaba bună este că mai e ceva timp până la concursurile astea și cumva a fost o strategie asumată pentru că îmi lipsea această componentă anaerobă și am decis să lucrez astea 3 săptămâni, să dau un astfel de stimul. E binișor, aș zice, vreau puțin mai sus, vreo 5% mai sus ca și rezultate, dar ideea este că acum, având pragul ăsta destul de jos, la 350, de la 340 la 350 zonă, mă aștept ca în următoarea lună, dacă pun niște antrenamente pur aerobe, să-l mai duc un 8% în sus
Da? Și atunci ne apropiem de ceea ce ne trebuie. Dacă nu, asta e viața, ce să-i facem? Îi dăm mai departe și cifrele sunt cifre. La urma urmei, știi cum e, contează cât de mult reușești să te mobilizezi, să tragi de tine. Ce o să mai fac? O să mai fac una singură, o să fac vreo 10 ture, dar o să le fac un efort mai jos, pentru că deja ne pune prea rău în cap. Înțelegi? Și mai urmează sâmbătă duminică și vrem să lucrăm și sâmbătă și duminică. Adică, ăsta e un exemplu acum foarte bun ca să înțelegem de ce trebuie să ajustăm uneori antrenamentele și trebuie să ne punem, cum să spun, atenția la contribuție și nu să ne încăpățânăm. Mi-am propus, bă, vreau să fac o oră, știi? Frate, eu astăzi mor dacă nu fac o oră. Bă, uneori trebuie, dar uneori nu, mai bine, bă, e bine și 45 de minute. Sau, bă, vreau o oră aici, fac o oră aici. Sau, dacă era o zi extraordinară, poate făceam o oră 10. Dar trebuie să simți corpul foarte bine și să ai o capacitate de a judeca, să zici, bă, asta este. Adică, de exemplu, acum, eu mi-aș fi plăcut, sunt cu voi acum aici, mamă, să bubui, să vă arăt niște cifre din alea. Dar frate, asta e astăzi, înțelegi? Asta e ce a ieșit astăzi. Și nu mă, cum să spun, demoralizează, mamă, mai e o lună. Nu, mă duc până acolo, asta îmi place, procesul, să văd cât de mult pot să îmbunătățesc. Ultima tură. Totdeauna, ultima, v-am și la alergare. Totdeauna când mi s-au întâmplat lucrurile, ultima. Bă, și atunci la ultima se întâmpla ceva. Că vrei tu să tragi asta. Hai! Am tot făcut modificări, că s-au stricat niște șuruburi și s-au stricat și ăștia. Și spun, dar cine va stau așa aplicam? Ce se întâmplă asta? Nu erau slăbite, nu erau să ne se stea bine. Și era că stăpân ajunsesem acum când am început, era lăsată cam atâta, știi? Și de asta eu fiind mai jos, exact, de asta se încărcau picioarele. Piciorul, având o poziție corespunzătoare pe șa, piciorul se întinde cum trebuie și musculatura lucrează simetric, da? Și quadricepsul și bicepsul femoral. Dacă stai cum a stat eu adineauri, dar e bine că avem filmarea și o să vedem pe filmare versus înainte și după. Dacă stai prea jos, se numește că mergi în genunchiat, pedalezi în genunchiat, ești prea închis și se încarcă foarte mult quadricepsul, pentru că nefăcând flexia completă, piciorul nu are timp să descarce, exact. Și imaginează că e ca și cum ai face la sală și ai stat genul fără să îndrepti și ai stat numai acolo, țac, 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 jos și să faci mult așa, te arde. Exact aici și pe gluteu mă ardea. Asta provoacă în timpul accidentării, pentru că dacă ai o poziție incorrectă, stimulezi foarte mult zona lombară și inflamezi foarte mult musculatura, de fapt suprasolicită musculatura care strangulează nervul sciatic și începi să ai dureri pe spate și mulți, și eu am avut asta, îți radiază în jos pe picior pentru că e o poziție incorrectă. Și mușchiul, ai văzut și la yoga că te pune aia să stai nu știu cum și respiră și păi cine nici nu pot să stau, dar să respiri, știi? Așa și aici, stai într-o poziție și încearcă cu orele să tragi de tine, să vezi ce se întâmplă. Accidentare, poc. Și asta, paranteză, de cele mai multe ori, pe pielea mea, știi, zic, mamă, m-am accidentat și la alergare. Nu, frate, în toți anii ăștia, toate accidentările, sau, mă rog, cele mai multe accidentări au venit de la bicicletă, culmea. Și după aceea că au apărut și au făcut poc pe alergare, acolo a crăpat utilajul. Dar sursa, da, cauza a fost pe bicicletă, poziții incorrecte, da? Așa că e foarte important să faci un bike fitting, se numește, să-ți faci o poziție cum trebuie, în așa fel încât dacă tot ți-ai luat un utilaj și ai dat banii pe el și asta, bă nene, fă-mă și stai bine pe el, corect? Unul care are ochiul format, care face fitting, du-te că sunt destui băieți la noi care fac asta. E foarte bună observație, uite, foarte simplu ca să-ți dai seama, te dai jos de pe bicicletă și vezi cum este vârful șeii, nasul șeii comparativ cu bazinul tău. Dacă ești șaua să fie aliniată la nivelul bazinului și asta înseamnă că îți va permite în momentul când te urci pe șa să ai o flexie aproape completă și corectă a piciorului, ești bine, da? Bun, ne-am lămurit de ce ne-am dat bine la primele intervale, sper să dăm bine la următoarele acum. Hai să-l prind pe băiatul ăsta, uite, ia-l în cadru, te rog frumos, ia-l în cadru, uite pe băiatul ăsta de la și face intervale. Vreau să-l prind, că bagă tare. Lucrează Adrian Anulescu, a fost pionierul, primul președinte al Federației Române de Triatlon și în continuare se pregătește, săptămâna viitoare are concurs de Ironman la Podersdorf. Și uite, se antrenează serios. Omul trece în curând la categorie 60 de ani și vrea la fel să bifeze și el calificarea la Kona. Am făcut 15, n-am făcut 10. Că am zis, voi, dacă am făcut corecția asta la așa, să vedem dacă e de acolo. E mult mai bine
ca poziție, nu se mai încarcă piciorul atât de tare. Poate spre 4 jumate, 4, 8, să vedem. Patru jumate. Bun. Deci sunt mai în zonă, 350 la tot peste. Dar alea primele era de la poziție. Deci, ca și concluzie, așa, vezi, la aceeași putere, 10 minute. Bine, am făcut pe primul ăla de 20 de minute și ăla acolo l-am simțit rău de tot cum a taxat pe vadriceps. Deci o poziție incorrectă te omoară, îți ia 10%, 12% din performanță. Da? Am văzut că aceeași putere am obținut valori de 6 mmol, ceea ce este enorm. Asta înseamnă că mușchiul ăla muncea în draci acolo și oxigenarea, o să mă uit să văd. Da, asta a fost. Ce am făcut? Am făcut 5 ori 30 de secunde, 420, 400, 380, după aceea a venit Răzvan și am făcut pe aia la 500 și iar la 380. După aceea am făcut 5 minute și jumătate la cât? La 385 de W, parcă. Am început la 400 și după aceea am terminat la 385, a fost media. Nu știu NP-ul, că mi-arată doar media aici. După aceea am făcut un interval de 20 de minute îngenunchiat. L-am făcut la 360 și am obținut 6 mmol. După aceea am scăzut, am făcut 10 minute la 350, tot frânt, tot 6 mmol și după aceea mi-am dat seama că toți acești senzori, ce proști sunt senzorii ăștia, nu spun, frate, că a scăzut șaua cu 2-3 cm. Asta este, știi, ironia, folosești. Bine, Adrian, forță! Folosești 30 de senzori ca să monitorizezi 30 de chestii și nu-ți dai seama de faptul că s-au slăbit șuruburile de la așa. Ceva era ciudat, că ți-am zis, eram foarte, mi se părea că mă uit din ce în ce mai jos și sunt așa ca în carusel, ca într-un carusel, dar că se încărcau foarte mult picioarele. Însă după aceea m-am oprit, zic, bă, ce naiba, e foarte ciudat, mi se pare că sunt foarte îngenunchiat. Și am ridicat șaua, am pus-o din nou la semn și am făcut încă un interval de 15 minute, tot la 350 de W și am ținut 4 jumate. Ne apropiem. Aș vrea să văd, ca și idee, pentru aceste 15 minute la 350-360 de W, să văd citiri la 2 jumate, 2,8, 3 mmol. Mai avem o lună de zile ca să facem asta, mai puțin, 3 săptămâni, pentru că mergem la Belgrad în 3 săptămâni și câteva zile, 3 săptămâni și 2 zile. Singura soluție ca să ajungem acolo este să facem 3 săptămâni de stimul pur aerob, baza aerobă la greu, ajunge cu stimul anaerob, i-am dat foarte mult, 3 săptămâni de zile stimul, să facem toleranță la prag, să facem submaximal și să facem, și să facem neapărat 3 săptămâni de altitudine. Este prima oară, am folosit în iarna trecută, este prima oară pe anul ăsta. O să folosim altitudinea, mă aștept de la altitudine să iau un boost de 5-8% în 3 săptămâni, cam măcar 5%, dar pe bază experiență 8%. Dacă fac cum trebuie și reușesc să dorm, pentru că asta e mare problemă, trebuie să dorm, obțin chiar înspre 10%. Și coroborat cu un stimul aerob, undeva, nu ceva nebunie, 20 de ore de antrenament pe săptămână, niște ture lungi de între 4 și 5 ore în weekend și încă una de vreo 2-3 ore la mijlocul săptămânii și este să mai dea și asta un 3-5%, deci per total mă aștept să am un câștig de 10-12%, ceea ce s-ar traduce exact în ce am zis adinauri, să obțin la 350 de W undeva măsurător de sub 3 mmol. Și atunci știu că suntem pregătiți pentru a face sub 4 ore pe half. În același timp trebuie trasă și alergarea și notă, dar de obicei toate merg una după cealaltă. Trebuie doar să ții stimul și acolo, dar vin pentru că folosim același corp, folosești același corp și să alergi și să noți. Ok, sunt mișcări diferite, dar sistemul respirator, inima, vorbind de aceleași, cum să zic, da, e același motor, da? E același motor pe care tu îl antrenezi, începe să devină foarte eficient. Asta a fost pentru astăzi. Un alt lucru important, mai am cam jumătate, da? Am avut aici 200 de grame de carbohidrați. Nu am simțit nevoia să mănânc totuși atât de mult, am mâncat doar jumătate, 100 de grame de carbohidrați. În
într-o oră și ceva cât am stat. Ăsta este un alt lucru pe care îl sugerez, mai ales pe bicicletă. Pe alergare mulți nu reușesc să facă asta, dar și pe alergare ar trebui să-ți antrenezi stomacul să poată să ia nutriția cursei pe care o folosești tu, la bicicletă neapărat. Și dacă reușești să faci intensități la prag sau peste prag și să mănânci 100 de grame, poți să mănânci chiar 100, 120, 150, dar n-a fost atât de lung și atât de solicitant, a fost foarte controlat pe final. Cred că, mă repet aici, dar cred că dacă și-au era ok, obțineam valori sub 5 la toate, 4,5, 4,8, ceea ce exact vreau să văd. Așa, și trebuie să exersezi, pentru că dacă reușești să mănânci 100-120 la intensitatea asta, este clar că după aceea dacă faci un half sau un full, poți să mănânci mult mai ușor 150-180. Eu am avut curse când am mâncat și 200 de grame de carbohidrați pe oră. Da, 200 de grame, atenție, și sunt foarte multe persoane care nu pot să mănânce nici măcar 60 de grame. Asta pentru că nu și-au antrenat corpul. Asta a fost pentru astăzi. Am văzut o alergare, am văzut o bicicletă, o să vedem un înot. Astea au fost niște antrenamente strict cu un stimul pe zona anaerobă, cum am zis, dar nu ceva nebunie. Și urmează să vedem în săptămânile următoare din ce în ce mai mult specific pentru cursa de half, da? Niște simulări mai exacte prin care în cele următoarele 3 săptămâni o să venim din aproape în aproape în simulări, dacă reușim să ne apropiem de cifrele target, și în funcție de asta o să facem strategia și teoretic, pe baza măsurătorilor și antrenamentelor, ar trebui să spunem cu o săptămână înainte dacă suntem în grafic să facem sub 4 ore sau nu suntem în grafic, așa că rămâne surpriză. Stai aproape să vedem, să vezi, să urmărești cum evoluează pregătirea și ține-te și tu de treabă.